Bună copii! Sunt Bikiș Norica, sunt medic veterinar și astăzi vă voi vorbi despre proiectul lui Tudor, sau Dudu, așa cum îl știți voi, elev în clasa a doua, la școala Discovery Kids. La cabinetul veterinar unde îngrijim atât animale de companie, dar și animale domestice, am primit vizita lui Tudor, care ne-a ajutat la intervențiile din ziua respectivă și unde i-am explicat mai multe detalii importante. Grija oferită animalelor în faza de după intervenții este la fel de importantă. Hrana este principala activitate pentru recuperare, dar și alte activități cum ar fi plimbarea în zona special amenajată în cadrul clinicii noastre. Curățenia și dezinfecția în cabinet reprezintă un alt pas foarte important. De asemenea, pentru protejarea naturii, trebuie să strângem întotdeauna după animăluțe, fie că suntem la plimbare în parc, pe stradă sau la clinică. Dragi copii, îngrijirea animăluțelor nu este grea și drept răsplată, acestea ne oferă dragostea și loialitatea lor.